Bună ziua tuturor și bine ați revenit la un videoclip în cărțile de tarot. Haideți să vedem de această dată ce vor să ne spună cărțile de tarot despre relația pe care voi o aveți sau poate nu o aveți și urmează să o aveți, cine știe. Hai să vedem ce vor să ne spună cărțile de tarot. Păi, în primul rând, aici îmi este foarte, foarte clar, deja din primele cărți care au ieșit, că ați trecut printr-o suferință, ați trecut printr-o despărțire. Aici, într-adevăr, în unele situații a fost situații de trio, dar nu neapărat în toate situațiile. Situația de trio a fost doar că a avut o amantă sau un amant, da? Dar a fost și anturajul. Da? Aici a fost vorba și în unele situații, într-adevăr, în mai puține situații de anturaj. Această persoană a considerat la momentul respectiv, în momentul în care v-ați despărțit de această persoană, că aceste persoane care fac parte din anturajul său sunt mai importante decât relația voastră. Bineînțeles că în acel moment când voi ați auzit, ați zis, bine, vrei să rămâi cu anturajul? Atunci rămâi cu anturajul. Însă voi, bineînțeles că ați fost foarte rănite, ați fost foarte supărate, foarte dezamăgite din acest punct de vedere. Se poate întâmpla ca în unele situații să fi construit o casă, să fi făcut o casă din toate punctele de vedere și la propriu și la figurat, iar în momentul în care ați plecat doar cu ce ați reușit să luați în mână. Unele dintre voi se poate întâmpla să fi plecat doar cu actele, altele poate totuși ați reușit să mai luați câteva lucrușoare, dar nu cred că foarte multe. Bineînțeles că a urmat o perioadă de tranziție, a urmat o perioadă în care ați avut nevoie de vindecare. Ceea ce este bine aici este faptul că în acest moment vă puteți simți ca și vindecate. De ce? Pentru că ați descoperit o nouă lume, o nouă posibilitate, ați descoperit că puteți fi foarte bine singur sau singură, că nu depindeți neapărat de o altă persoană de sex opus. Aici cred că mai trebuie doar să faceți pace, mă scuzați, mai trebuie să faceți pace cu părțile voastre rănite. Și sunt ferm convinsă că foarte curând veți reuși să faceți și acest lucru. Această persoană de care ați despărțit, din punctul meu de vedere, este o persoană destul de imatură și o persoană destul de iresponsabilă. Nu cred că este o persoană căreia să-i pese foarte mult de persoana de lângă el, indiferent dacă aveți sau nu copii împreună. Acest lucru nu cred că l-a făcut doar cu voi, cred că îl face în continuare și cu persoanele care sunt în acest moment lângă el sau ea. Eu cred că în acest moment această persoană este cumva ca și cum ar fi pe drumuri, în sensul că nu cred că are o relație stabilă și chiar dacă ar avea în acest moment o relație stabilă, nu știe să o aprecieze și nu știe să-și asume responsabilitatea. Nu neapărat aici, poate în unele situații, nu neapărat că nu știe, dar mai degrabă cred că nu vrea. Însă, așa cum am spus, este bine că voi sunteți în acest moment, voi bine, voi cu voi înșivă. Îmi atrage atenția aici cifra 7, inițiala P, inițiala F, inițiala A,
inițiala R, cifra 8, da? Deci dacă cumva, ca și zodii până în acest moment, aș putea să spun aici zodii care predomină foarte mult, Rac, Scorpion, dar avem și zodia Vărsător, zodia Gemeni, zodia Balanța. Aici mai pot să spun că această persoană de care ați scăpat este o persoană care este în stare să calce peste cadavre pentru a-și atinge scopurile. Este o persoană destul de violentă. Într-adevăr, este o persoană intuitivă, dar care nu ține cont de intuițiile pe care le are. Este o persoană axată foarte mult pe partea materială. Din acest motiv, cred că un factor important și principal în momentul în care v-ați despărțit de această persoană, faptul că ați simțit și simțiți în continuare o libertate, cum poate n-ați mai întâlnit-o sau n-ați mai simțit-o de când sunteți cu această persoană. Îmi este foarte clar că atâta timp cât această persoană a făcut parte sau face în continuare parte din viața voastră, nu v-a fost deloc bine. De ce? Pentru că această persoană vă vrea răul. Nici măcar o secundă această persoană nu a avut ideea de a face ca această relație să funcționeze. Într-adevăr, acum această persoană se distrează destul de mult, dar se distra și cu voi. Cu voi în sensul în timpul relației cu voi, nu neapărat că împreună cu voi, da? Se distrează în continuare pentru că îi place o astfel de viață, din distracție în distracție, din femeie în femei, sau poate din bărbați în bărbați, depinde acum de la situație și de la caz la caz. Țineți cont că este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor. Însă acum, pentru voi, văd că un factor destul de important este faptul că sunt persoane în jurul vostru care vă bârfesc. Ideea este să nu mai băgați aceste persoane în seamă. Într-adevăr, aceste persoane vă pot bârfi. Că v-ați despărțit, că ați lăsat un bărbat minunat deoparte și așa mai departe. Dar indiferent de ceea ce bârfesc aceste persoane, nu trebuie să țineți cont. Voi trebuie să țineți cont de felul cum vă simțiți voi. Dacă voi vă simțiți bine singur sau singură sau în compania altor persoane, atunci mergeți înainte pe drumul acesta. Bun. Hai să vedem ce gândește această persoană în legătură cu voi. Hai să vedem ce gândește această persoană în acest moment în legătură cu voi. Păi, îmi e foarte clar că această persoană în acest moment își dorește, din punct de vedere intim, din nou o legătură cu voi. Această persoană, cred că cu voi, din punct de vedere intim, a simțit siguranță, a simțit stabilitate, a simțit iubire, a simțit foarte multe lucruri care i-au dat o stare pozitivă. În schimb, prin distracțiile pe care le are cu alte persoane, nu mai simte aceleași lucruri. Nu mai simte aceeași siguranță, se simte destul de vulnerabil sau vulnerabilă. Caută acele distracții doar pentru încercarea de a mai găsi acea siguranță și acea protecție pe care voi i-ați oferit-o. Dar, ce să vezi, nu o mai găsește. Este bine aici că voi ați reușit să vă detașați de această persoană din punct de vedere emoțional.
lucru care este foarte important pentru voi, pentru că și dacă această persoană ar îndrăzni, ar încerca să mai se reîntoarcă la voi, în acest moment voi nu cred că i-ați mai oferi vreo șansă. Nu pentru că în adâncul sufletului nu v-ați dori, dar nu mai vreți să treceți prin ceea ce v-a făcut să treceți această persoană. Pentru că șanse acestei persoane, eu zic că i-ați mai dat de multe ori, dar istoria, cum se spune, s-a repetat. Voi sunteți independente din punct de vedere financiar, aș putea să spun, nu neapărat că depindeți de o anumită persoană. De ce spun acest lucru? Pentru că voi sunteți o persoană care depune destul de mult efort în munca sa și în ceea ce vă doriți și depuneți aceste eforturi și în iubire când este cazul, dar și în muncă, în carieră. Iar acum a venit momentul să vă axați mai mult pe partea de carieră. Pentru că cred că următoarea voastră persoană care va fi lângă voi o veți întâlni din punct de vedere al carierei. Hai să vedem, mai ales că aici văd că încercați, ori faptul că voi încercați să vă vindecați de această persoană prin tot felul de ritualuri, sfaturi și așa mai departe, ori că voi la rândul vostru, sau poate mergeți la un terapeut, cine știe, sau chiar voi sunteți propriul vostru terapeut, da? Găsiți poate că voi sunteți un terapeut, cine știe, lucrați sunteți un medic, sunteți, da? Dar nu trebuie neapărat să fiți medic, e suficient că voi vă cunoașteți pe voi înșivă și știți cum să ieșiți din această situație în care v-a pus această persoană. Pentru că voi sunteți o persoană puternică și puteți merge mai departe și fără această persoană. Hai să vedem alte informații, dacă le avem. Aici văd că e posibil ca, vedeți, din nou a ieșit zodii de apă și de aer, deci astea predomină foarte mult. E foarte clar aici că n-ar fi nimic exclus ca această persoană să vă șicaneze în continuare și chiar să trebuiască să apelați la justiție, la lege. Dar trebuie să înțelegeți că dacă această persoană face lucrurile în așa fel încât să vă deranjeze foarte mult, da, trebuie să apelați și la aceste lucruri. De ce? Pentru că altfel, cumva, această persoană se întoarce mereu împotriva voastră și va fi din ce în ce mai rău și chiar veți avea parte de o tristețe mult prea mare. Și pentru că ați iertat de prea multe ori această persoană și îl iertați sau o iertați în continuare. Deci aici vă trebuie foarte mult curaj, într-adevăr, pentru că se poate întâmpla să vă fie milă de această persoană, dar trebuie să vă gândiți că dacă acestei persoane nu este milă de voi, nici voi nu trebuie tot să vă fie milă în continuare. Pentru că altfel, fiindu-vă milă, această persoană face din ce în ce mai rău și nu este cazul. Pe lângă asta, într-adevăr, această persoană o să vă caute pentru o întâlnire, pentru o reconciliere și așa mai departe. Însă trebuie să vă gândiți foarte, foarte bine dacă vă mai doriți acest lucru sau nu. De ce? Pentru că această persoană este bine să o lăsați în urmă. De ce? Pentru că în momentul în care veți lăsa această persoană în urmă, această persoană își plătește karma. De ce? Pentru că altor persoane nu le va mai fi atât de milă de această persoană, așa cum vă este vouă. Da? Deci, și trebuie până la urmă fiecare să își ducă, cum se spune, karma.
Aici văd că voi, așa cum am zis, veți pune mai mult accent pe muncă, vă veți concentra mai mult pe munca voastră, pe creativitate, pe detalii, dar în aceeași măsură și pe frumusețea voastră și chiar veți avea un control asupra a ceea ce trebuie să faceți pentru voi înșivă. Pentru voi, cifra 44 este o cifră destul de importantă, poate să fie 4, poate să fie 8, poate să fie 64, poate să fie 8, da? Deci, tot ce leagă de cifra 44. Poate să fie un număr norocos pentru voi, poate să fie ora 4, că aflați anumite vești, sau poate la ora 4 vedeți acest videoclip, dar indiferent ce se întâmplă, ideea este că această cifră 44 pentru voi e norocoasă pentru că este ca o lumină care vine în viața voastră. Hai să vedem și alte lucruri ce vor să ne mai spună cărțile. Schimbă-ți viața, exact ce ne spunea și mai devreme. Prinde rădăcini, dacă ai plecat de la această persoană, prinde rădăcini în acest moment singur sau singură pentru a te putea dezvolta mai bine din toate punctele de vedere, dar și lasă trecutul în urmă. Acum, bineînțeles că cărțile vă sfătuiesc, dar nu pot face în locul vostru. Alegerea vă faceți singuri sau singure. Depinde doar de voi ce vă doriți pe mai departe. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!